Valiză, episodul 1, începutul nebunii, partea a doua. Stai, mă! Stai, mă! Băi, hai să furăm la drogurile. Noi, Da, mă. le-am zis și ce s-a întâmplat în partea întâi, în data trecută. Păi dacă au văzut-o, Bă, da. ce-a văzut-o? Hai, începem. Ma bine. Da, hai să ne ducem înapoi. Challenge. Ce faci, bă? Uite, aici am niște droguri. Ia? Ce e ăsta, bă? Bă, vrea droguri pentru mașini, în schimbul mașinii tale. Bă, stai să luăm droguri, să le băgăm în mare. Fugi, mă, ca. Fugi, mă, că ne Acum mă place să urmărește. suntem în partea a doua. Veniți, mă, încoace, mă! Nu taci, mă, că nu suntem ăia. Eu, Eu, fugi, tată. ce mașină tunată are prostul. Ioi! Bă, mașina mea! Au! Valiză! Bă, eu nu mașina, mă. În momentul ăsta, dă doar drogurile să te împușcă. Ce, mă? Dar Am n-am droguri, șeful. Bă, dacă ai atunci drogurile te împușcă. Dar nu am. Dacă Bă, nu dai tu drogurile, chiar te tragi, împușcă. mă. Ce pră. Da-te, mă! Așteptam și faza aia. Hai, mai zicea că bă, să ne amenințe, bă. Hai. Dar l-am încălcat. Bă, stai, mă, că poate ia revers antiglos. Hai, de drum. Dar cum n-ai băzat că l-am încălcat? Băi! Stai să iau pușca, mă. Iei. Băi, ia, puși, mă. Ferețe, coace, mă, că m-a scălcat! Bă, prost. Valiză! Ce, mă? Valiză! Bine, mă, stăm drogurile. Drogurile acum? Sau vrei să salvezi prietenul tău? Yeah. Chiar vrei? Da. Mai bine decât să-ți dau drogurile alea, că l-am și consumat, o să... Ce ai făcut, mă? L-am și consumat. Atunci nu-ți mai dă prietenul. Bă, fugi, mă! Ah! Valiză! Bă, stai, mă, că e un joc, mă. E un joc, așa se joacă ăsta, mă. Eu făcut un film. M-am împușcat. E un film, mă, stai, valiză. Bă, dar de ce dor glonțele astea? Pentru că Nu-ți false, mă. Nu, tu te-ai prefăcut. Ce? Au! Da, bă. ăsta nu-i prefăcut, dar care Ce? am împușcat. Bă, tu ne tragi cu glonțe orbe mie și nu lui. Bă, știi că mie îmi plac ele reale, mă, că ești Păi, fraier. bă, ție ți-am dat cu glonț orbi, iar lui cu glonț adevărat. Dar nu mă doare. Bă, adică nu-ți place de el, nu? Că ți-o consumă mai mult drogurile. Bă, ești bine, mă? Bă, a venit în coace, mă. Bă, ce Dumnezeu? Ioi! Bă, stai că nu e mașina mea, deci pot să umblu. În momentul ăsta îndepărtează-te. Da, du-te, mă, că e după cum vrei tu. Dă-l în coace, mă. Au. Ești mușcat în picior. Au. Valiză! Sună-mă la ambulanță, că... Calcă-l pe ăsta repede, bă! Bă, dar nu pot să umblu, mă. Bă! E mort. E mort, mă? De data asta. Au, mă, dar... Bă, e mort ăsta, așa Cred că ia. Bă, hai să luăm, mă. Du-te, mă, hai! Drogurile, bă, chiar. Lasă-mă că sunt mașini la mine. Ți-a mort tu. Da, mă, hai. Calcă-i mașina, mă, distruge, să mai place, zice. Da, nu pulă. Dai, hai. După 2 luni. Oh, și acum ne întoarcem la viața noastră. Bă, eu sunt drogat de pnua, bă. Iar te druga cu drogurile lui, mă, dar lasă-le că gole. Ele, mă, încoace, Din mă. primele zile când era să mor, mă. Bă, deci să mor eu, deci chiar mi-a Da, plăcut și de- tu. Nu le iau, mă. Da, bă, ia și tu. Lasă-mă, mă, mai bine beau pare decât să mă droghez. Că ele sunt grave. N-a vodka cu suc de portocală. Știi, bă. Bă, ce bun e. Eu sunt drogat, tu ești beat. Păi știu, drogatul și biatul. De fapt, cum te chema, mă? Daliză. Daliză și tu ești baliză. Valiză, mă, că pe fractul îl chema așa. N-am vot cu o grămadă. Dar de unde e Dumnezeu? Oh, de unde e Dumnezeu ai tu atâta? Drogat, beat. E, bă, dar cum ne chema? Porceanul și curcanul, așa. Nu, bă. Valiza și baliza. Vezi că mă plimb o țăire, că eu stau părată. Du-te, bă. Da, te bă, să stau părat. Stai pe roată. Bă, prostule, rab la tine, eu rup pantalonii cu. Of. De ce ți spui? Bă, dacă e prost. Au, pumnul meu, mă doare. Du-te la labra, la labra ta. Stai să mă șterg un pic. De pa, bă. Stai că mă piși pe mașina ta.
No bine, acum putem ține asta până la nesfârșit, așa-i? Nu, e... No bine. e. Bă, eu... Hai, dă-mă de cap în cap. Hai bă, că vine ploaia dacă mai Hai, dăm. mă, dăm în cap o dată. Și așa, Doamne, cei doi sau Dumnezeu, tu au ești. dormit și Dumnezeu. s-au trezit după 7 Dumnezeu. ore. Ah, Bă, m-a lovit, m-a trăznit, mă, cineva. Păi de ce naiba ai chelat rupt în cur? Pantalonii, mă. Ia, de ce ai rupt în cur? Dar eu mai știu. Că mi-a... Bă, ați căcat? Și acolo e pișat pe mașina ta, pe mașina ta. Nu, măcar au și ele un parfum frumos. Yeah. A mea are Hai să băutură. spălăm, asta le spălăm. Bă, dar pișatul meu nu se mai vede, mă. Yeah. Nu, ceau. Gata, l-am spălat. Bă, bine. Eu mă duc să mă culc. Bă, acum, numai cât e trezit din somn, Dar eu mă. mă apuc la. Dar oricum ți-o bagi în orice, deci. Nu, mă culc și eu. Și asta s-a terminat aventura celor doi proști.